Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Vreau să fac astăzi niște foi de napolitane, să le umplu cu lapte praf, ciocolată albă și ciocolată neagră. Haideți să vă arăt. Am pus aici, haideți să vă spun rețeta mai bine, pentru cantitățile ce le aveți nevoie. Avem nevoie de 250 de grame de unt, 260 de grame de ciocolată albă, 260 de ciocolată neagră, 200 de grame de zahăr, care îl punem aici peste lapte, 250 de grame de lapte praf, 150 de ml de lapte și 150 de ml de ulei. Și foile de napolitane. Deci am pus zahărul, așa, am pus zahărul peste, punem și untul și lăsăm să fiarbă până să topește și zahărul și untul. Lăsăm să fiarbă. Așa. Deci 150 de ml de lapte, 200 de grame de zahăr și 250 de grame de unt. Deci astea le fierbem. Bine. Asta nu mai avem nevoie, îl punem la spălat. Între timp noi putem să ne tăiem ciocolățile. Să le tăiem mai mărunte. Dacă aveți bănuți, nu-i problemă, că e mai bun. Dar eu am bănuți din aia, dar am zis că lasă, că mai bine folosesc bănuții la glazuri, că la astea merge și astea. O să o împărțim noi în două. Într-una băgăm ciocolată neagră și într-una... Acum mai bine, că nu e așa frig și nu e așa tare ciocolata asta. Menaj. Puteți să puneți și cu lapte ciocolată, deci nu-i musai din asta neagră. Deci puteți să puneți ce vă place. Mă tăiem mai mărunt ca să se topească mai repede. Puteți să faceți după ce o luați pe foc, de pe foc, cu mixerul, cu ce doriți. Cu paleta, cum fac eu. Așa, să mai amestecăm și aici să se topiască. Eu am pus într-una mai mare ca să am loc. O să pregătesc două vase unde o să punem ciocolata, că aici va fi peste ciocolată. Uitați așa. Hai să șterg puțin aici, să nu mă negrească asta. Așa, și cuțitul. Dacă vrem culoare frumoasă. E o rețetă foarte veche și o făceam înainte când lucram eu la fabrica de lapte, că aveam lapte praf. Atunci o făceam. Unt aveam, deci eu am dus-o boierește când am fost fată. Am avut de toate. A noi nu știu lipsa de unt. A făcut fratele meu nuntă înainte de Revoluție. Tot untul pentru tortul și alea. Eu l-am făcut rost. Aia era, știți ce cozi erau atunci?
înainte de Revoluție la unt. Hai. Mai lucram eu în continuare, dar n-am lucrat numai 7 ani la fabrica de lapte. N-am putut din cauza picioarelor, că nu sufeream cismele de cauciuc. Dacă, zici doctorul, dacă mai lucrez așa, cu un cisme de cauciuc, o să ajung să nu mai merg pe picioare. Și atunci au trebuit, atunci directorul m-a dat la magazinul de prezentare. Și atunci mi-a fost mai bine. Ok, uitați. Deci untul și cu asta o fier. Dați să-mi iau eu aici să pun un prosop. Și atunci noi oprim focul, gata, nu-l mai lăsăm pe foc și punem laptele praf. Laptele praf îl punem dintr-o dată. Așa. Exact ca la făină. Când facem eclerurile, punem totodată. Și astea 100 de ml de ulei. Punem aici. De atunci pe el nu-l lasă să se întărească așa, știi? Trebuia să iau eu un tel. Ca să nu fac cocoloașe. Amestecăm bine, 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 bine. Ca să se... De-aia se face cu mixerul, că trebuie amestecat bine, bine, bine. Da, facem cu telma. Acum și dacă mai rămâne, adus și la baton, mai rămânea câte o bucățică de lapte praf. Ah, era bun. Eu zic că e bine. Așa. Și acum împărțim asta peste ciocolăți. Poate mă arde și mai bine. Acum nu știu dacă împart eu egal, dar asta e. Așa. Facem aici așa. Ca să se topească. Da? Haideți să luăm și asta. O să iau paleta, să nu mai iau alt. Merge și cu paleta. Cred că 4 foi ne ajung. Că asta împărțim în două. Adică ar trebui în 3 și să punem 5 foi. Vedem. Eu pun pe o foaie și atunci vedem. Numai să fie bine încorporată ciocolata. Și cremă faină a ieșit. Așa. Mai facem și aici să nu avem surprize. Îmi doare mâna. N-am mai vrut să bag mixerul, să-l scot ăla și cu ăsta mare, numai să murdăresc
Da. Baton în toată regula. Ce gust bun are. Și asta e gata. Eu iau acum telul ca să pot să mi le pun pe foi de napolitano. Așa, desfac. Aici am un pachet de 4. Astea trebuia să le fac eu, pentru că de luna trecută cumpărate, dar sunt în termen, dar nu mai îmi place mie dacă să învechez sau așa. Acum punem ciocolata neagră. Asta mă enervează vailingul ăsta că e moale. Vedeți? Haideți să luăm o din asta de împins. Deci împărțim în două, amândouă cremele. Trebuie să lucrați cu ea cât e caldă, că altfel știți cum se face. Se întărește, nu mai puteți să o întindeți. Și de-aia cât e caldă să lucrați cu ea. E suficientă cremă. Deci așa. Mă ung. Punem asta, o foaie. Acum punem jumate din crema albă. O întindem bine. Să vedeți ce prăjitură bună facem așa pe rapid. Deci nu, să nu mai lăsați să se răcească, că nu mai puteți întinde. Deci cum ați pus ciocolata, imediat o și întindeți. Ce s-o topit, o și întindeți. Punem altă foaie. Apăsăm așa puțin. Și acum punem de la ciocolata neagră toată. Se lucră foarte bine cu ea acum, încă cât e călduță. Acum, rândurile dumneavoastră le începeți când doriți. Puteți să începeți cu alb și să finalizați cu negru sau cum doriți. Asta e la alegere. Dar să faceți când nu vă pare rău. Laptele praf eu l-am cumpărat de pe internet. Când mi-am luat bănuții aia de ciocolată, aveau și lapte praf acolo. Și nu a fost chiar așa de scump. Atunci mi l-am comandat. Pachetul are 4 foi, deci eu o să mai folosesc și din alt pachet încă o foaie.
Puteți să puneți esență de rom dacă doriți în asta de ciocolată. Ce doriți? La esențe, eu am vrut să las așa gustul de ciocolată. Eu o să le îndrept eu. Nu contează că să rup. Pentru că trebuie umblat repede aici. Și acum punem restul de asta de ciocolată albă. Vedeți ce fain să face? Nici nu rămâne pe vas. Acum că mai să scapă puțin și din asta maro, nu contează. Astea sunt prăjiturile copilăriei, să știți. Foile de napolitane le luam de la sârbi. Erau femei care mergeau la noi în sat cu micul trafic, așa îi spunea. Și vindeau acolo. Știu ce vindeau și aduceau foi de napolitane, foi de strudel, că atunci nu se găsea în magazine. Se găsea, eu vorbesc de Timișoara, se găsea la unde era magazinele Pâinea Casei. Așa îi spunea. Acolo se găseau, dar nu tot timpul. Și acum o să iau o altă foaie din alt pachet care l-am avut început. Astea nu prea au fost așa faine, mai mult mai rupte au fost, dar mi-au prins bine. Nu contează. Și o punem invers asta. Vedeți? Deci astea cu zimțuri le punem tot afară, înăuntru, tot așa. Haideți să șterg eu aici puțin. Așa. Puneți o greutate cu ea, pe ea ca să stea lipite, știi? Sunt foaie de copt. Și acum pun o greutate pe ea. Mai pun o foaie și pun o greutate. Și asta e tot. Când se întărește o să vă arăt secțiune, cum arată. Și uitați, dragile mele, așa arată rezultatul final. Uitați-vă cât de bine a ieșit. Nu știu cât se vede acolo, cum bate lumina, dar aici se vede perfect. Uitați ce bine a ieșit. Și sunt mega, mega delicioase, crocante. Sper să încercați rețeta. Vă mulțumesc și o zi minunată vă doresc. Bye, bye!